Salutare și bine ați venit pe Dredge Designs. Acesta este primul meu tutorial. Este de After Effects și va fi un tutorial foarte super. Un efect foarte cool folosit de majoritatea youtuberilor. Este vorba de un CC Lens Explosion. Vă voi da un preview aici. Cam asta vom face azi, e un efect foarte cool. Bun, pentru început vă face un nou proiect. Și să vedem un clip. Și aici, cred că ăsta ar fi. Bun, de simplu importăm clipul aici și găsim punctul unde vrem ca explozia să apară. Cred că aici mi-ar fi punctul. Bun. Ne apucăm puțin de un Twixtor. Și îl transformăm puțin. Punem un keyframe aici la speed. Și îl ducem frumos cam până aici. Și îl vom pune pe 6. Îl puteți pune mai sus sau mai jos, depinde cum vreți Twixtorul. Eu prefer 6. Nu voi intra în detalii despre Twixtor, cum să arate mai frumos sau aspectul lui. Bun, dăm un Ctrl C și Ctrl V pentru a copia clipul. Scoatem de pe el Twixtorul și frumos în jos. Bun. Acum trebuie să căutăm Magic Bullet pentru color correction, pentru culoare. Și acesta cred că arată badass, părerea mea. Este un color correction foarte cool. Nu mai țin minte sigur de cine este făcut, dar cred că este luat de la Enigma, puțin ajutat de mine. Bun, acum vom lua un CC Lens și îl vom adăuga simplu în clip. Îl putem pur și simplu ajuta pe size. Punem un keyframe aici. Îl punem frumos la 0. Și după aceea îl tragem la 500. Și îl ajustăm puțin ca explozia să iasă perfect, chiar cum vrem.
că aici este bine. Da. Și chiar arată super. Bun, deci cam asta ar fi tutorialul de astăzi. Nu uitați să dați un like. Sunt acum și pe Facebook. Puteți să-mi scrieți mesaje sau în legătură cu editing-ul, dacă aveți îndoieli sau... Și nu uitați, lăsați un coment și spuneți-mi cam ce edit ați vrea să vedeți în următorul tutorial. Sper că a fost un tutorial helpful. Pe data viitoare, băieți, choose!